Sunt Cristi și bine am găsit la primul meu episod de Răfătăsă 2017. Avem carieră cu Dinamo. Îl vom juca în fața rivalei noastre de moarte, Steaua București. Dacă nu mă credeți, uitați cu cine joc. Steaua versus Dinamo. Noi vom juca negru, iar ei în alb. Bun. Și hai să-i dăm drumul la meci. Sper să câștigăm. Merităm victoria. Suntem o echipă bună, mare, cu jucători de valoare, cum este și Steaua. Dar noi suntem mai buni. Și sper să arătăm chestia aceasta. Acum o pasă greșită de Corbu. Recuperăm. Să vedem, da, Nistor, ce face acolo. Nistor, centrare către nimeni. Hanca recuperează, Lazar. Gunnarsson. Mamă, este penalti, ce bine. Da, Valentin Lazar. Da, este gol. Avem 1-0, gol marcat de Lazar din penalti, secunda cum ar veni, 13. Suntem bucuroși. Sunt bucuros de reușită. Stea se avontează la poarta noastră, noi nu trebuie să lăsăm. M-a spus, trebuie să câștigăm și cred că vom câștiga, vom ține de scor. Bine, vreau 3-0 cu Steaua sau 3-1, cum a bătut-o anul trecut Dinamo pe Steaua în campionatul regulat, nu 4-1 cum a bătut-o în cupă. Da, din păcate, ultimul meci dintre ele s-a terminat 2-1, eu sunt dinamovist și nu vreau să vă supărați pe mine. Dacă vreți să vă încep și cariera cu Steaua, vă rog frumos să-mi scrieți în comentarii. Voi face și cu Steaua, dacă mă veți ruga în comentarii, nu sper să nu mă jurați. Acum v-am spus, voi face cu Steaua, dacă îmi scrieți în comentarii. La minim 4 comentarii ca să fac cu cariera cu Steaua, voi face cariera cu Steaua. Deci la 4 comentarii cu Steaua, voi face, adică o voi lua pe Steaua și voi face cariera cu Steaua. Până atunci, vom avea pe Dinamo și dacă voi primi, bineînțeles, și 3 comentarii cu Dinamo, va rămâne Dinamo. Să vedem cine va câștiga, Dinamo sau Steaua. Conducem cu 3-0. Jucăm la Steaua. Hai, mă. Ok, să vedem cine ia. Să va ieși nimeni. Nu lasă aceeași echipă pentru startul pentru a doua repriză. Bun, Nistor. Pasăm bine. Gunnarsson, Nistor, Gunnarsson. Centrare bună către nimeni. Bun. Nedelcearu respinge. Pintili. Gunnarsson, Rotariu, Petru Gunnarsson. Să vedem, Nioere, Nioere, Bizonul Nioere. Ah. Tamaș urcă, acum Libec pierde. Nistor, Nistor, Nistor. Ține de valon. Facem o schimbare. Iasă Valentin Lazar, intră Antun Palici.
Hania să bius Budescu și intră biusul la zici. Va ieși după aceea Rotariu, domnul Rotariu. Bun. Da. Akanovic. Voi face videouri și cu Dream League 2017, dar acela voi face cu bani limitați, acesta nu pot să-l fac, adică am încercat și nu a mers. Dar voi face bani, sunt ușor de făcut. Vă arată pentru cei care nu știu cum să facă bani, ușor, simplu. Mamă, Nioere, peste poartă. Da, hai să facem și a treia schimbare. Este Dorin Notaru, Ibra Cristian. După cum v-am spus, va intra Cristian. Antun Palic, Gunson, Nioere, ba nu era Cristian, dar a rămas în spate. Oh, ce șut, nu! Iusul la zici! Mamă, cum să dai de acolo peste poartă? Hai mă, ce naiba? Hanca respinge, Gunson, a blocat în prim fază. Antun Palic. Nioere. Da, câștigăm partida aceasta cu 3-0. Tocmai așa mi-am propus, chiar 3-1 să bate și Steaua. Ar putea acum pe final repriză și cred că 3-1 se va termina. Da, este 3-1, scor final. Deci, cum mi-a propus eu să se termine acest meci, așa s-a și terminat 3-1 pentru noi. Când un son a fost omul meciului, am avut posesia și pasele lui Audi. Ok. Poate vedem și noi. Na, păi nu. Avem nicio ofertă. Am avut și noi. Am avut și noi un cu bani, fiindcă am vrut să-mi țin bani, să ne consum. Suntem pe locul 1, aici Steaua a ajuns pe locul 7. Bun. Și acum vă voi arăta cum să faceți bani ușor. Ieșiți și este aici, Game Modes. Intrați la... acesta, la a doua. Și vă alegeți echipa, să vă arăt cum vă alegeți echipa, dați Nev Game și vă puteți alege echipa. Eu voi alege pe Barcelona acum și eu voi mai alege și pe Steaua. Cel mai bine este ca să alegeți echipe străine ca să faceți mulți bani. E bine, echipa străină bună. Voi investi 30 de galbeni și voi, bine, și ca să faceți banii rapid și să nu jucați, dați la stimulare, dați 5 galbeni și dacă echipa este bună, vă va aduce imediat bănuții. Ce să facem? Da. Vedeți. Uitați, 4-0, am primit banii. Sau puteți să-l jucați dacă vreți. Sau mai puteți da aici la VIP. Vă alegeți jucătorul. Nu știu, haideți că voi juca și eu îl voi alege pe Messi. Și îi dați aici accept. Și veți juca meciul. Jucăm cu Real Madrid, va fi greu de câștigat. Ok, după cum vedeți, sunt un jucător, pentru cei care nu știu, bineînțeles. Nu vreau să văd în comentarii că m-am dat tare că
mare și tare că eu știu și că voi nu știți. Vreau doar să vă arăt. Și cum am spus, la 4 momente are curteaua, parcă 4, da, 4, voi începe cariera cu steaua. Și acum, pe ce naibii faultezi? Cred că am dat prea tare. N-am... S-a dus în Benzema, cred că eu nu. Să vedem ce intrăm. Nu este gol, din păcate. V-am spus, este o partidă grea. Nu se știe cine va câștiga, meciul este greu. Două formații bune. Și Barcelona și Real Madrid cu jucători buni. Dribla, dar nu ne merge driblingul. Bun, voi ieși. Eu nu vreau să mai joc, pierdem 3-0, asta e. Nu, și da, din o simulare. După cum vedeți. Bă, fiind bănuții, imediat. Eu voi mai face... am pierdut cu Villarreal. Nu este nimic. Îi voi recupera în cea de în următoarea. Poate că și în aceasta am pierdut. Dar trebuie este să nu vă enervați. Că sigur veți câștiga. Și la finalul a 38 de game-uri veți primi 100 și ceva de galbeni. Vă voi arata cum voi simula toate meciurile să vă arăt. Mamă, bine, și jucătorii normal câteați vor fi slăbiți în cale afară, dar ce să facem? Am jucat și cu rezerve și rezerve joacă impecabil. Uite, să vă arăt cum joacă rezerve bine. Când am avut eu data trecută a jucat foarte bine. A jucat foarte bine. Deci la Barcelona aceasta ar fi cea mai bună echipă cu rezervele și să-i dăm simulare. Aoleu, facem egal, nu e bine. Hai cu Eibar, tot egal, mă. Pierdem 3-2. Deci vreau să joc până când voi termina cele 38 de game-uri să vă arăt câți galbeni veți primi la final. Să nu ziceți că vă mint. Bine, pentru cei care nu știu. Pentru cei care știu, e ok. Bun. Avem un roșu. Așa, să băgăm din nou titulari. Așa. Matiu. Mascarone. Piqué. De singurul care nu este titular este Neymar Junior, deoarece l-am băgat cu rezervele. Bă, ce naiba, mă? Game 18. Deci am ajuns la muzică, la muzica mea, zic că sunt destul de buni. Se duce și levelul. Este super. Mamă, alta. Mă sper. Pierdem cu Valencia. Mai este aici o problemă. Așa, mă, că uitam să-l bag. Ok.
22. Câștigăm cu 5-0 în fața Realului. Malaga o bătem. Vede din 13 galbeni să ajungeți la 149. Este destul de bine, părerea mea. Din 25, hai mă mai repede, bă. Bosti și jucători, mamă, sunt făcuți praf. Ok. Alex Robert, e bine. Cum să pierdem cu Vigo? Am mai zbune rezervele. Înainte jucau despărceau și acum deloc. Nu avem de cum să băgăm în fundaș în atac. Uite, nu vreau să bag pe Neymar, deoarece vreau să îl țin cu cei titulari. 165 din 28, mai avem încă 9 meciuri. Se termină. Mamă, prieten cu Canada 3-1. E umilitor. Umilitor. Bun, să facem titulare. Faci egal cu Almeria când ai titulari în joc. Da. Mai repede, doamne, roșu din nou. Iniesta. Las că mă imediat. Așa, hai, minute. Hai să câștigăm mai multe, să luăm bănuți. Mulți, nu știu dacă voi câștiga. Câștigăm cu corună. Mamă, din nou suspendat este Suarez. Andrei Gomes. Poate să e po, ce bine. Bun. Și cei care nu știu să descarce RFTS 2017, îmi dați în comentarii să fac un tutorial și voi face. Pentru cei care nu știu. Da, cred că toți știți, este simplu. Hai. Și acum să vă arăt câți galbeni primiți. Vedeți? La game 38 primiți 212 galbeni. Bun, și acum îi voi investi. Am uitat să fac rezervele, adică jucătorii, aoleu. Jucam cu rezerve. Pa, aoleu, ce am făcut. Asta este. La urma urmelor trebuia să intre și rezervele, rezerve. Doamne, ce am mă cu cuvântul ăsta? Oricum, Stelian, trebuia să fie titular, dar l-am lăsat pe bancă. Și am gând niște transferuri mari.
Bine, fraților, hai să încheie videoclipul. Vă urez o zi grozavă. Ne întâlnim data viitoare. La revedere!